Spahii au fost cavaleria de elită a Imperiului Otoman și au avut un rol esențial în expansiunea acestuia. Ei primeau dreptul de a administra și colecta taxele din anumite teritorii prin sistemul numit timar în schimbul serviciului militar. Spre deosebire de ieniceri, spahii erau oameni liberi și de multe ori proveneau din familii musulmane cu statut social ridicat. Fiecare spahiu era obligat să-și procure singur calul, armura și armele din venituri obținute din pământul administrat. Armura lor proteja atât călărețul cât și calul, ceea ce îi făcea extrem de eficienți în luptă. Spahiii foloseau frecvent arcul compozit oriental, sabia curbă și lancea în confruntările militare. Ei au participat la bătălii importante, precum bătălia de la Mohaci, unde armata otomană a obținut o victorie decisivă. Disciplina și loialitatea față de sultani erau principii fundamentale pentru statutul lor militar. Spahii reprezentau o categorie importantă a armatei otomane în secolele 15-16. Importanța lor a scăzut treptat odată cu dezvoltarea armelor de foc și modernizarea armatelor europene.